Vă salut, fraților, în acest videoclip o să dăm o notă de la 1 la 10 unei tunsori. Bine ați venit la un nou videoclip, o mică introducere. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Dacă aveți idei de content sau ce părere aveți despre un anumit lucru, nu uitați să-l lăsați în comentarii, aș aprecia foarte mult. Am mai făcut videoclipuri recomandate de voi, așa că nu ezitați să-mi lăsați în comentarii, chiar mă ajută foarte mult și în același timp vreau și pe voi să vă ajut cu informații. Bun, fraților, după cum vedeți avem această tunsoare executată de mine, un drop skin fade mid spre low cu un French fringe hairstyle în partea de top, care este multiplu de aranjat, în sensul în care acest client a decis să-și aranjeze părul cât mai natural, dar l-am tuns în partea de top în așa fel încât atunci când vrea să-l aranjeze pompadour hairstyle, ceva de genul acesta. Acum ce vreau de la voi, vreau să-mi spuneți cum vi se pare în comentarii și să dați o notă de la 1 la 10, aș aprecia foarte mult. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, aș aprecia foarte mult. Stați aproape!